Salutare la toată lumea și bun venit din nou la un videoclip unde eu analizez partide de șah și încerc să mai zic câteva glume, fac tentative, încerc să vă fac ziua mai bună sau seara mai proastă. Nu, ups, nu asta. Nu pot să vă dau să divulg din detaliile mele. Deci, avem aici Grand Chess Tour și s-a terminat acum câteva zile, de fapt ieri s-a terminat. Și a fost tiebreak. Spoiler alert. S-a terminat turneul 5,5, 5,5, 5,5, egalitate trio. Ali Reza cu Pragnananda, cu Maxim. Și a trebuit să joace tiebreak. Yay! Yupi! Și atunci o să vedem partidele de la tiebreak. Și scopul meu e să fac ceva distractiv și scurt. Da? Și să vă fac să râdeți. Bun. Deci, Pragnananda începe cu E4. În inima tablei se duce pionul, iar negru la fel în epicentru. Calul iese în față, la F3 atacăm pionul și Pragnananda joacă cal C6, așa numitul acrobatistul tablei, da? Nebun C4, magicianul, am putea să-i zicem, nebun C5 și magicianul, sau nebunul, că suntem cu toții niște nebuni și magicieni în același timp. C3, vrem să pregătim D4, dar nu imediat, pentru că dacă am jucat imediat, cum joacă începătorii, au loc multe schimburi, negru ne ia un pion, nu știu dacă asta e teoria, uite, pot să deschid repede engine-ul, ba da, minus 0,3 și chiar stă mai bine, nu numai că a egalat. Și poți să zici bine, bine, ce se întâmplă la D5, pe calea la C3, pe ea la C3, clar, furculiță. Ok, rămâne și el cu o piesă atacată și cu regele în centru. Poziția devine extrem de complicată. Aici se pare că e mai bine să-i luăm nebunul pentru că e cu șah și vrem să ne salvăm și calul și regele în același timp. Dacă am luat pe A1, deci rețineți că dacă luăm nebunul cu negru, da? Deci dacă ar fi fost să întorc tabla, aoleu, ce-am făcut? Am dat reload, deci trebuia să întorc tabla, flipboard. Deci, dacă era aici să mă duc, rețineți că dacă suntem cu negru, aici, luăm nebunul direct cu șah și după aia ne salvăm calul, da? Și e minus 1,3. Adică avem avantaj enorm. Iar după nebuna 1, e egalitate. Bătaie, dama E7 șah, nebune 3, dama B4 șah. Ok, și poziția devine foarte complicată, albul își apără nebunul, cale 7, na, și negru rămâne cu 4 pioni, 4 cu 3, 7 pioni contra 5, dar rămâne cu o piesă în minus și engine zice că e echilibrată poziția. În fine, rămâne de justificat. Poate e o poziție foarte interesantă de străbătut în partide, de cutreierat. Dar pe noi ne interesa de fapt cu piesele albe, deci nu voiam să vă test tabla. Și Super Mari Maestri joacă D3, da? Joacă liniștit, pe termen lung, ok? A6, mutare pe marginea tablei, A6 și B5 pregătește să atace nebunul, ok? Și acum nebun G5. Să punem o legătură și um, respectăm acel principiu de șah unde nu mutăm aceeași piesă de două ori, da? Deci observați cum mă ascultă Aliereza și își dezvoltă toate piesele. Nebun A7, calbe la D2, da? D6, să stabilizeze controlul în mijlocul tablei. A4, ocupă mai mult spațiu, încercăm să-l sufocăm pe adversar, de fapt. Nebun H4 și acum cale 7. Asta e o metodă de a scăpa de legătură. Singurul minus e că îl facem să aibă dinții babei. Luăm calul și după aia stricăm structura. Și acum ne grăbim să facem rocada, să împingem pionul și regele și să atacăm centru. Ok? Cal G6, D4. Zici că am scris deja cursul ăsta, zici că deja l-am filmat, am săgețile deja făcute. Nu, faza e că am mai înregistrat niște videoclipuri, n-au ieșit cum trebuie și de asta sunt al 10-lea. Nu, glumesc, sunt al 20-lea. Nu, glumesc. Sunt la al 3-lea video pe care îl fac. Tură la E1, să dezvoltăm piesa. H5 se instalează cu pionul mai în față, da? O remanevrare de cal, da? Deci, cum am zis, acrobatistul
dansează pe tablă, vrea să ajungă pe un avampost care va fi denumită și cetatea calului pe F5, H4 și cale 3. Uite, am uitat să opresc analiza de calculator, că mă săcăie un pic, nu știu de ce. Cal F4, damă B3, damă E7, acum realizez că trebuia să editez video. A5, rege F8, ok? O poziție atipică unde vrea să fie un pic cu regele, fie pe o parte, fie pe cealaltă, să pregătească poate rege G7, rege H7, sau să joace la un moment dat nebun de 7, dacă apucă turn de 8 nebun de 7, și asta, rege G7 și să ducă tura și după aia să tragă regele la loc. În principiu, vrea să conecteze turele, nu e nimic mai mult de atâta. Turn A de 1, turn B8, să-și dezvolte nebunul după aia, și tura e ca un prieten tăcut, sau mai degrabă viața e ca o tură. Când ești blocat, nu faci mai nimic, da? Dama pe A3 să țintească pe D6, ok? Țintă mortală, turn H6, cu ideea rege G7, nebun D7 și eventual turn A H8 sau turn A G8. G3, bătaie, se deschide poziția, exploziv. Cal H3 și A, rege G2, se pare că eu nu prea am atâta energie, dar încercăm totuși ceva, descurcăm cu ce avem. Bătaie și asta e o mutare briliantă dacă pornesc analiza, doar ca să vedeți, da? Și acum ce a jucat albul, a luat tura, cal F4 de la Pragnananda, rege F3 de la Alireza, fuge cu regele, rege H7 și vrea eventual din nou nebun de 7 turna G8 sau F5 să vină cu dama să captureze piorul. Vrea să-l dea șahmat, ce e mai mult de atâta. Dea la E5, nebun C5, atac intermediar, Zwischenzug, ia la D6, dama E5, ok? B4, nebun, dama H5 șah, a dat calul și acum urmează o repetiție de mutări și e remiză. Jap, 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 țac, țac și e remiză, da? Cam asta. Și motivul pentru care e remiză e că, ok, negru are un turn în minus, a sacrificat material, dar regele e pielea goală, regele alb. Dacă am jucat rege G2, cred că ar fi destul de rău pentru noi. Sau... Bun, H3 șah și după aia turn G8, nu? Da. Și plus avem dama, avem nebunul, o să mai aducem încă o piesă, a treia piesă, în timp ce ia uite-te la figurile albului. Uită-te la fața lui. Și de asta a jucat zigzag cu regele. Foarte important să nu lăsăm să fugă pe E2. Ok? Bun, și cam asta a fost videoclipul. Probabil că o să mai filmez câteva, că vreau să filmez și restul de tie-break-uri. Vreau să le editez, vreau să fac un videoclip cu toate trei sau videoclipuri separate și na, sper că v-a plăcut. Dacă ăsta e doar un videoclip, fiți siguri că smulgeți butonul de like, distrugeți butonul de subscribe și lăsați un comentariu mai jos spunându-mi ce v-a plăcut și ce detestați în videourile mele. La revedere, pa, pa!